Oxa, unde e? Ia. Filmează așa pe el. Da, adică filmează acum. Hai că nu mai auzi? Mamă, Ioane. Acum. Tătuțule, a ieșit la mare meserie, nu? A ieșit, tătuțule? A ieșit? L-a făcut curcăneanca de fita. Mihailu? Da, mă, mica mea. Să-i spui lui Sorin că i-am pus alea acolo. Da, mă, mica mea, îi spun. Vorbim în privat. Spui că iau și bor mașinile. Da, draga mea, da. Ionele, Ia mă, ia, gata. fracheta. Ridică-ți pantalonii, fracheta. Pune apă. Da, hai, sorela. Hai, curcăneanca. Băi, Da, tătuțule. Ce face nici târnăcopul? Cine e Ionel? Ias. Băi, filmează... Filmezi, tătică, acum. Sunt Dani, cameramanul. Ia uite, dă-i. Bravo, frate. Ia uite. Mamă! Uite. Să-l mâncați sănătoși cu metrii mei. Cu peria să faci. Care lasă telefonul și apucă-te Că eu sunt la diață. Tătuțule, m-a pus să filmez. Sunt Dani, cameramanul. Auzi, pe ăsta care Peria să apai. face, fă și pe urmă îl faci. Stai un pic, 5 minute. Ionele, mă ceartă tataie. Vezi, mă, dădică cum s-a făcut fratele meu. Nu, curcăneanco? Asta e bună? Dar zic cum să faci. Și să curăță că e... Ioane, să mur aici de un las făcut belea. Da, dădică, te filmează, dădică, acum. Deși ești tocitoare. Ei spus să scoată apă, mâncăm. Stai, dragul meu, că m-a pus Ion să am o filmare aici, urgentă. dracu filmarea ta. Mamă, auzi ce mă înjură Câte minute? Gingiu Mingiu asta. Nici un minut, 1 minut 37, da. Văd aici. Mă, dădică, n-am pus să pui acolo, mă, și te filmezi cu fața spre tine. Până auzi, dă-ți pe încoace, că asta e nebune, frate. Ioane, ne vedem pe YouTube, frate, ne facem de bau. Pune pe apă aici. Stai că a început... Sinfonia 2 de Beethoven. Pune-mă una pe perie, băi, și mai trebuie. Ia peria și hai. Dă mă puțin să scară apă, mă. Lasă care apă, Ionel. Lasă-l, dădică. Hai pe încoace și Da, dădică. Gata, Ionică, ia fratele meu. Hai, oprește-l. Păi nu știu. Stai așa. Pe ce apă? Apasă pe roșu.